Pe fiecare planetă a galaxiei o să găsești un flux, o energie puternică, magică. Aici, pe Achillian, o numim suflul. Fluxul e atât de puternic încât trebuie ținut în frâu, cu excepția fotbalului galactic, cel mai spectaculos sport din întregul univers. După 15 ani, împotriva tuturor calculelor, o tânără echipă de pe Achillian a câștigat cupa de fotbal intergalactică, uimind întreaga galaxie. Acum vor trebui să câștige din nou, dar trebuie să facă față unor noi provocări. Soarta noastră este în mâinile lor. Galactic Football. Din episodul trecut. Ei joacă într-adevăr bine, Arch. Și sunt în formă fizică foarte bună. Sunt sigur că Liga va lua decizia corectă în legătură cu Rocket. Jock este o achiziție foarte bună pentru echipă. E un fotbalist dedicat și disciplinat. Mulțumesc pentru ajutul, Arch. Jock, meciul este important pentru tine, știu acest lucru. Dar amintește-ți de ce ești tu acolo. Rocket și-a riscat viața și cariera în fotbal doar pentru a o salva pe Tia. Tu joci pentru el și pentru echipă. Vă promit eu, îl voi găsi pe Rocket și o să-l aduc acasă înapoi în siguranță și sănătos. Îmi pare rău, dar vă pierdeți timpul. Arș mi-a povestit totul, dar nu depinde numai de mine singură, depinde de întreaga ligă. Te supără dacă joc pe post de portar în locul tău? Tu ești verișoara noastră și eu mă simt mai bine. În curând vom fi amândoi capabili să jucăm. Acest lucru îl sper în mod secret. Și eu. Sper că ești gata pentru un meci adevărat. Coborârea lui Rocket. Bun venit în Nerva! Rocket, campionul serii, joacă contra adversarului din această seară de pe planeta Wampas! Volanda! Așadar, Rocket, ești om important acum. Crezi că poți rămâne omul important? Vom vedea. Da, vom vedea în curând. Se pare că Rocket ar putea să aibă dificultăți stând înăuntru, a? Este încă de vreme, Wolfen. Rocket este un jucător inteligent, dar sper că Wambumbu să dea o lecție despre ospitalitatea Wambasian. Au mai rămas 8 minute. Deci, am spus, desigur, sunt un robot, dar cel puțin gândesc. Nu, mă rog. Sunteți prea amabil. Nu voi supra încălzit. Eu vă spuneam să fiu iubit, știi? Am fost anul de dansa roboților. Da, roboții se dezvoltează în bucăți peste tot. Mă bucur că ai reușit, Clamp. Sony este în spate. Vino cu mine. Dar nu este rândul robot. M-am trezit rându-mă pe podea, doar pentru a mă feri să nu fiu copil.
Următorul lucru pe care îl știu este că am căpătat acest chip în mână. Nu am aflat nimic, Clamp. Nu este nicio urmă de Blaylock. Bennett și Artie au scotocit peste tot în Genesis. E adevărat. Artie și cu mine am urmărit personal fiecare astroport. Nici ceilalți nu au găsit nimic. Am întrebat prin zonă și chiar am încercat să întreb câțiva roboți. Nimeni nu știe nimic. Cred cu adevărat că Blaylock a fost pe Genesis. Cred cu adevărat că întreaga galaxie a fost în pericol. Tu știi, Sony, el e capabil de orice. Dar probabil că am visat și l-am văzut. Așa cum ai spus și tu, l-ai văzut pe Blaylock de multe ori. În cele mai rele coșmaruri. Clamp, The Jock mi-a spus că Rocket este plecat de aproape o săptămână. Este adevărat? Da, Sony? Nu m-am gândit să spun. Meciurile din cupă sunt foarte aproape. Se discută despre suspendare. Aceasta este o veste mare, Clamp. Cred că mai întâi trebuie să-l găsim pe Rocket. De ce? Ar trebui să ne concentrăm asupra lui Blaylock, dacă eu... Trebuie să-l găsim pe Rocket. Dacă îl găsim pe el, am putea afla mai multe. El ar putea să ne ducă mai aproape de Blaylock. Ce te face să crezi asta? Intuiție de pirat. Au mai rămas 6 minute. E timpul să-l bat pe tipul acesta. De această dată s-ar putea să ai dreptate, Wolfen. Vavambu s-ar putea chiar să facă acest lucru. Știți, Zoran, aș dori să fiu mândru de planeta noastră, Wambas. L-am găsit pe Synod. L-am făcut să recruteze o mulțime de jucători, inclusiv Rocket. Dar de ce îmi pasă mie cine joacă în meci? E pur și simplu Netherball. Harris, tu nu urmărești meciul Revit. Lasă-mă să te ajut. Generale Blaylock, dar există flux peste tot. Cum este posibil așa ceva? Această seară este foarte deosebită, Harris. Nimic nu iese din ea. Tot acel flux splendid plutind în interiorul sferei este invizibil pentru jucători, dar vici către mine, unde îl amestecă omul tău inteligent. Ei creează un amestec foarte puternic. Cu cât luptătorii sunt mai agresivi, cu atât mai mult putere îmi dau mie. Ei îmi dau puterea nelimitată de care am nevoie pentru planurile mele mărețe. Dar procesul trebuie să-l slăbească. Noi le absorbim fluxul. Nu de această dată, Harris. Este pur și simplu flux risipit. Noi nu îl extragem din jucători, este luat din sferă. Nu doresc să încalc regulile Societ Flux. Încă. Mă gândesc la fluxul care îl colectam ca la un dar, pe care îl voi utiliza foarte curând. Crede-mă. Pare un pic Te simți bine? Tu vei părăsi sfera, nu eu. Te înșeli. Au mai rămas 2 minute.
pare că este încă o zi întunecată pentru planeta noastră. A mai rămas un minut. Sined? Tu și cu mine! Data viitoare! Mă auzi? Da, te aud. Haide, Rocket! Haide, Rocket! E cel mai tare! Fă în așa fel încât să nu se întâmple acest lucru, Harris. Nu-l vreau pe Sined Feră. El nu trebuie să-i cu Rocket. Îmi dorești, generale Blaylock? Trebuie să-l ținem pe Rocket acolo înăuntru cât se poate de timp. El este o bună sursă de energie. Chiar și în cel mai puternic soare, copiii zăpezii nu se topesc. Noi purtăm ochelari de soare cu lentile super ultra. Hei! Am prins-o! Ochelarii de soare cu lentile super ultra. Ochelarii de soare oficiali. Și tăiați! Mulțumesc! Mulțumesc! Asta a fost altfel. Acum știu cum trăiesc celebritățile. Dar de ce eu? De ce nu-i cer lui Jock să facă acest lucru? Nu știu, era ocupat. Am crezut că ne vom distra. Și sunt sigură că ți-a plăcut. Mulțumesc că m-ai invitat la reclamă mea. Dar nu sunt sigur că sunt croit pentru o viață de actor. Este prea multă muncă. Dar tu ești un atlet. Ești obișnuit să lucrezi din greu. Da, dar reflectoarele acelea chiar îmi iar fața. Și regizorul este într-adevăr plictisitor. Haide, May, tu știi că am dreptate. Fran, voi face ceambărături înainte de antrenament, bine? Ne vom întâlni înapoi la hotel. Bine, ne vedem mai târziu. Îți mulțumesc că te-ai întâlnit cu mine. Am decis să nu mai fac acest lucru. May, Sonny vrea doar să știe. Ce face Jock? Știu, Corso. Sonny poate să vadă singur. El tocmai l-a văzut pe Jock ieri. Așa este, dar s-ar putea să nu fie mereu așa de ușor pentru Sonny să-l întâlnească pe așa cum a fost acum. Tu știi, Sonny are un al 6-lea simț. Mă voi gândi la acest lucru, Corso. Trebuie să mă duc să mă antrenez acum. Vedere. Taxi! May! Hei, dar ce faci? Vreau să te întâlnesc. Este grozav, mă bucur atât de tare să te văd. Adevărat? Pare un pic dezamăgită. Nu fi caragios. Cum aș putea să fiu dezamăgită? Tu ești prietenul meu, nu-i așa? Ah, priviți, este Jock și May! Uite-l, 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 uite-l! Hei! Faceți o poză! Faceți o poză, ne dați un autograf, rugăm! Așteptați, Hai să putem avea plecăm. un autograf? Putem avea un autograf? Taxi! Faceți o poză, ne dați un autograf, vă rugăm! Ne dați un autograf, vă rugăm! Hai, ești sigură că erau ei? Am crezut că el era mai înalt. Arci, cred că această echipă e pregătită. Copiii zăpezii au un nou stil deja.
Nu găsesc nicio greșeală în legătură cu echipa. Sunt aproape în cea mai bună formă. Cu excepția mea, domnule antrenor. Vei fi, Ahito. Vei fi. Joc, Ahito, mai rămâneți puțin. Desigur, antrenorule. Ceilalți vă puteți odihni. Ce ai de gând, Arch? Mi-a venit o idee. Ai putea să oprești holoplayer-ul pentru Warren? Imediat, Arch. Așadar, cum te simți acum? Mai bine? Mă simt bine. Mă tot gândesc că l-avem pe Ahito înapoi, de ce nu și pe Rocket? Într-adevăr, nu înțeleg acest lucru. Îmi place să-mi petrec timpul cu Norata și Kira. Atunci mă simt un pic mai aproape de Rocket. Sunt sigură că se va întâmpla ceva în curând. El se va întoarce. Așa sper, May. Dar nu înțeleg de ce oare a plecat. Se putea antrena cu noi. Rocket nu este așa. A fost rănit, probabil. Poate. Ar fi trebuit să-l opresc, cumva. Este timpul pentru o schimbare. Mergem la cumpărături. Și nu-mi pasă ce cumperi tu. Nu pot. Mă întâlnesc cu părinții lui Rocket. Întreabă-l pe Micro Ice. Ar putea face o plimbare? Wow! A fost una grozavă? Este formidabil, Micro Ice. Ești o vedetă. Mulțumesc că m-ai condus, dar trebuie să plec. O să pierzi partea cea mai bună. Mă îndoiesc. Hei, eu joc cu tine, Micro Ice. Am văzut partea cea mai bună. Este cât se poate de bună. Ne vedem mai târziu. Da, poate că are dreptate. Sunt cel mai grozav. Micro Ice? Hă? Ocupat? Hă? Nu voi face o reclamă cu tine? Joc, aș vrea să te antrenezi un pic mai mult pentru meciul stelelor. Și pe Ahito să-l țin mai mult timp în poartă. Este grozav, antrenorule. Și eu sunt gata, domnule antrenor. Bine, intrați. Clamp, știi ce ai de făcut. Arch, nu-l forța pe ataie pe Ahito. Promit, Simbai. Urmărește nivelul lui de energie, dar să nu fie prea ușor pentru el. Am nevoie să fie puternic pentru meciul competiție. Joc, i-am cerut lui Clamp să introducă pe cineva cu care să joci în meciul final. Warren! Ești sigur de asta, Arch? Nu-ți face griji, Simbai. E în formă bună. Chuck, încearcă lovitura ta specială cu Warren. Asta e lovitura ta cea mai bună? Arch, Ahito este mult mai puternic acum. N-am crezut niciodată că se va întâmpla așa de repede. El va fi gata să joace în rând, dacă vrei. E o veste grozavă, Simbai. Și acum, un mesaj din partea sponsorului nostru, Tehnoid. Hei, Bill, fac un pic de lungit pe margini. Ar trebui să încerci noul și îmbunătățitul Nickel Chrome. Nou și îmbunătățit? Noul și îmbunătățitul Nickel Chrome. Praf de curățat pentru la serviciu și acasă. Nickel Chrome, Nickel Chrome.
Wow! Îmi pot vedea imaginea în oglindă. Mulțumim, Technoid este sponsorul principal al meciului All-Stars pe stadionul All Genesis. Technoid face viața mai bună. Meciul All-Star, stadionul Genesis. Urmăriți înfruntarea dintre cei mai buni jucători din galaxie. Warren, Kepler, Lunsera, Sined, Lur, Stevens și The Joker contra Technoids V3. Cea mai modernă echipă construită vreodată de Technoid. Meciul All-Star. Să nu îndrăzniți să-l pierdeți. Bună, suportere fotbalului! După cum știți cu toții, mult așteptatul meci All-Star este mâine. Rocket, capitanul vedet al echipei Kobe Sapezi, este încă suspendat temporar și nu va juca. Urăsc Holo TV. Acesta sau poate acesta? Ce părere ai? Cred că ai 12 tricouri exact ca ăsta în aceste bagaje. Nu am. Sunt diferite toate. Cum sunt diferite? Asta are nasturi. Nasturi? Micro Ice, recunoaște, tu nu înțelegi pur și simplu moda. Îmi place acesta, îl voi lua. Nu contează. Și apoi am fugit acolo, în mod stupid. Și acolo s-a întâmplat. Rocket a fost foarte curajos. Nu aș fi supraviețuit acelei căderi. El mi-a salvat viața. Tia, nu-ți face griji. Acum este timpul nostru să fim curajoși. Sunt sigură că Rocket este nefericit oriunde ar fi, pentru că tu nu ești cu el. El în mod sigur nu ar putea să stea de tine mult timp. Aștepta de mult să joace în meciul stelelor, dar acum nu va mai juca din cauza mea. Și sunt sigură că te-ar salva din nou dacă ar avea de ales. Tu ești mai importantă pentru el decât meciul All Stars. Eșarfe frumoase de la Shadows Archipelago, doar 200 de unități standard. Da, Rocket! Go, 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 Rocket, go, Rocket! Go! Sined? Tu și cu mine! Data viitoare! Mă auzi? Din episodul următor. Mă bucur că ai putut să te alături de Harris. Dar i-am spus lui Sined, el n-ar putea juca. De dragul tău, Harris, atât mai bine nu a jucat, cred. Toate stelele din galaxie strălucesc în această seară la meciul All Stars chiar aici, pe stadionul Genesis. Frumoasă muncă în echipă, Sined! Suntem aici împreună urmărind meciul stelelor. Am lucruri mai bune de făcut.